Mă numesc Cazac Andreea Cristina, am 16 ani, sunt din orașul Răcar, Tâmbovița, din România. Locuiesc împreună cu părinții mei și cel mai mic frate de 6 ani. Soțul meu este angajat la o fabrică de mobilă. Eu lucrez ca agent de pază la un magazin. Mai avem un băiețel de 6 ani, pe lângă fată. Cristina ne ajută foarte mult pentru că noi lucrăm în ture. Nu ne putem permite ca să punem pe cineva să aibă grijă de băiat. M-am înscris la Bakery School deoarece eram mică, îmi plăcea să stau foarte mult cu mama mea în bucătărie când făcea prăjituri și de aceea vreau să devin un confetar renumit. Ceea ce Cristina a învățat la Bakery School a venit acasă, a pus în practică. Pe aceste produse primește și comenzi. Rețetele care le-am învățat la practică le-am pus în practică și acasă și le vând oamenilor mei din comunitate. Clienții ei i-a plăcut ce face, iar asta se datorează doar Bakery School. După ce termin acești ani vreau să mă experimentez mai mult în a fi cofetar și să-mi deschid propria mea cofetărie.